Bună ziua! 174 de ani de la nașterea marelui poet. Icoana stelei ce a murit este și va străluci în continuare, atâta timp cât mai există spirit românesc. A renunța la Eminescu înseamnă a renunța la noi, ca români, iar acest lucru este imposibil. Nu întâmplător, Titu Maiorescu intuiește simbioza dintre poezia emnișciană și sufletul nostru. Citez. De aici se explică în mare parte adânca impresie ce a produs-o opera lui asupra tuturor. Și ei au simțit în felul lor ceea ce a simțit Eminescu. În emoțiunea lui își regăsesc emoțiunea lor. Numai că el îi rezumă pe toți și are mai ales darul de a deschide mișcării sufletești cea mai clară expresie. Așa încât glasul lui, deșteptând răsunetul în inima lor, le dă totodată cuvântul ce singur nu l-ar fi găsit. Închei citat. În plus, Eminescu intră în universalitate, fiind o voce a celor care au intuiția absolutului. În cele ce urmează, vom deschide programul artistic dedicat culturii naționale cu melodia Eminescu, interpretată de Serena Andrei, clasa a 12-a C. Urmează poezia La Steaua, în interpretarea Otiliei Costin, din clasa a 9-a A. La steaua care a răsărit, e o cale atât de lungă, că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins în drum, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum luci pe terii noastre. Icoana stelei ce a murit, încet pe cer se suie, era pe când nu s-a sărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel când al nostru dor pieri în noaptea adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă.
Mihalcea Andreea, clasa a 10-a. Vorbește încet, urmează înainte, cu glasul tău, izvor de mângâiere, căci vorba ta e ca lamura de miere și înțelesul ei e prea cu minte. Să pot să te privesc încet, n-aș cere nimica alta, o scumpe înger sfinte, când ochii tăi îmi spun fără cuvinte și arată milă, dragoste, durere. Tu, idol scump și dulcea mea lumină, rămâi în brațul meu întotdeauna, căci numai ție al meu suflet ți se închină. Vorbește încet, privește-mă într-una, de chipul tău viața mea e plină. Pot fi minuni ca tine în niciuna. Și Lilia, din clasa a 11-a, va recita versuri din poezia lui Ceavălu, urmată de Baroi Răzvan și Gabriel Raul, din clasa a 11-C, în ilustrarea versurilor din poezia Scrisoarea întâi. Ohirul ceafărul creștea în cerea lui aripe și căi din midea întreceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele. Părea un fulger neîntrerupt, rătăcitor prin ele. Și din haosul în făi, jur împrejur de sine, văzut ca-n ziua cea din tâi cum izvorau în lumine. Cum izvorându-l înconjor ca niște mări de-a notul, el zboară, gând purtat de dor, în piele totul, totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre-a cunoaște, iar vreme încearcă în zadar din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemenea uitării celei oarbe. De greul negrii veșnicii, părinte mă desleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu, izvor, ești de vieți și dătător de moarte. Viea mea nemuririi din inimă și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oară din vire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus.
românesc este susținut în continuare de Raul și Gabriel Simon. Iar acolo, bătrânul dascăl, cu a lui haină roasă în coate, într-un calcul fără capăt, tot socoate și socoate. Și de fig la piept și încheie tremurând halatul vechi, își înfundă gâtul în guler și bumbacul în urechi. Uscățiv așa cum este, gârbovit și de nimic, universul fără margini e degetul lui mic, căci sub fruntea-i viitorul și trecutul se încheagă, noaptea dâncă a veciniciei, el în șirul o dezleagă. Precum atlas în vechime, sprijinea cerul pe umăr, așa el sprijină lumea și vecia într-un număr. Poezia fără albastră, interpretată de Pantazie Maria Bianca și Jitarul Ștefan Nicolae, clasa a 11-a B. Și nori și ceruri înalte, de nu mai uita în calte sufletul vieții mele. În zadarul în soare, grămădeșna ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cerul fulor mare, nu că ta îndepărtare, fericirea ta iubite. Astfel zise Mititica, dulce netezind un părul, ah, i-a spuse adevărul. Eu am râs, n-am zis nimica. Hai în codru cu verdeață, unde zboare, curg în vale, stânca stă să se provale în prăpastea măreață. Acolo, în loc de pădure, lângă balta cea senină și sub trestea cea lină, vom ședea în foi de mure. Și mi spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu pe fir de romaniță voi cerca de mă iubești și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul. Mi-ai desface de aur părul, să-ți abstup cu dânsul gura. Unde mi dau o sărutare, nimeni lume n-a să știe, căci va fi sub pălărie. Și apoi, cine treaba are? Când prin crengi s-a fi vit, luna noaptea cea de vară, mi ținea de subțioară, te ținea de după gât. Pe cărarea în bolț de frunze, apucând spre sat în vale, ne-am dat sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sorsind la porții prag, vom vorbi întunecime, grijă noastră n-ai bunimii, cui ce pasă, că mi-ești drag. Încă o gură și dispare, ca un stâlpă stam în lună, ce frumoasă, ce nebună, albastră în dulce floare. Și te-ai dus, dulce minune, și a murit iubirea noastră. Floarea voastră, floarea voastră, totuși este trist în lume. Să-și apăi din era, dar n-ai tu de dâna. Și-a niște amici și-o mă doare. Și-a niște amici și-o mă doare. Și-a niște amici și-o mă doare.
Vă mulțumim că ați fost alături de noi. La mulți ani de Ziua Culturii Naționale!